Salut, eu sunt Alin și astăzi vreau să vă zic cei care stați în sate sau în zona din București să fiți atenți. Este o ambulanță neagră și ea se spune că umblă noaptea pe străzi sau prin orașe și ia copiii și le scot organele și după le vând. Și dacă vedeți o dubă neagră sau o ambulanță neagră noaptea sau zi așa, eu v-aș zice să fugiți, să nu stați pe loc. Și o legendă spune că o să vă opereze, o să vă scoată organele și o să vă scoată organele, dar nu tot, ca să vă luați vii sau și vă ducem și vă aruncă de mașină. O legendă spune că scoate vă operează, vă scoate toate organele și vă lasă în fața casei și morți. Și eu vă zic să fiți atenți, să fiți cu ochii în patru, despre ambulanța neagră. Și cu voi a fost Alin și sper să nu vi se întâmple acest lucru cu ambulanța neagră. Cu voi a fost Alin.